Bun găsit tuturor! Ediția de noiembrie a proiectului Ferestre Culturale, inițiat și coordonat la Centrul Cultural Pitești de colegul și fratele nostru drag, Ahmed Jaber, jurnalistul Ahmed Jaber. Mulțumim, Ahmed, că revii lunar și cu noi teme de dezbatere, dar și cu invitați pe măsură. Tema dezbaterii propusă de Ahmed și inspirată de invitatul nostru special sună cam așa: puterea gândului, credință în a dărui. Ce metafore superbe găsite, evident, de Ahmed și, cum spuneam, inspirate de invitatul lui special și al nostru, domnul Mohamed Marwan Daas. Bine ați venit, domnule Marwan. Este originar din Siria. Este inventator, dar absolvent al unei facultăți în domeniul economic, mai precis managementul afacerilor din Siria. Născut în orașul antic vestitul Palmira, din deșertul Siriei, de acolo de unde domnul Marwan își extrage energiile benefice, pe care le-a pus în slujba cunoașterii. Deși absolvent în domeniul economic, domnul Marwan este pasionat de multă vreme de farmacia naturii, de terapiile naturiste, de roadele deșertului, deșertul care nu este deșert, este o lume întreagă, o lume fascinantă, este un alt univers și pe mine mă atrage și mă fascinează și înțeleg foarte bine pasiunea domnului Marwan. Prin urmare, s-a dedicat acestei pasiuni și a descoperit foarte multe remedii naturiste pentru care are și recunoaștere națională și chiar internațională, are brevet de inventator recunoscut în România, este medaliat, așa cum spuneam, recunoscut pe plan național și internațional pentru remediile naturiste pe care domnia sa le-a descoperit și le valorifică la cele mai înalte standarde. Tot domnia sa, așa din ce am înțeles de la Ahmed, finanțează cercetări în domeniul terapiilor naturiste în mai multe țări. Dar toate vor veni la rândul lor, îl vom cunoaște cu această ocazie pe domnul Marwan. Să le mulțumim amândurora că ne onorează. Vă mulțumim foarte mult! Și înainte de a-l cunoaște mai bine pe domnul Marwan și înainte de a-i asculta prezentarea, expunerea privind remediile naturiste la care a lucrat, la care a făcut cercetare ani de zile, îl rog pe fratele nostru Ahmed să vină și să ne vorbească, așa cum știe el mai bine, despre prietenul său drag, despre invitatul nostru, domnul Marwan Daas. Mulțumim, Ahmed! Cu mult drag! Salamat, dragii mei! Și bun găsit la o nouă ediție a proiectului nostru Fereste Culturale, care sperăm cu bunăvoia bunului Dumnezeu să ne regăsim unul altul în suflet și în gândirea noastră, mai ales că noi gândim și simțim la fel ca oameni, nu putem fi altfel, că suntem creați de la aceea sursă din divinitatea, Dumnezeu, Allah, sau cum se spune în orice societate care trăim sau orice loc al lumii care trăim, tot crede că există acolo cineva care ne-a creat pe noi tot egal și divers. Astăzi, de ce am ales această temă? Puterea gândului, credința în a dărui, încă iubești, dăruiești. Atunci când știi că vecinul tău e liniștit, e liniște la dumneavoastră acasă. Atunci orice lucru în lume este prin ceea ce ne-a dat Dumnezeu, să iubim între noi, să căutăm pace, nici de cum război. Atunci liniștea și bucuria este un produs al umanității. Atunci trebuie să căutăm întotdeauna tot ce este în comun între noi, pentru a ne bucura, pentru a ne zâmbi, pentru a ne regăsi unul altul. Pentru dumneavoastră, pentru respectul meu față de publicul beteștean, pe publicul argeșan și de România, de ce nu, eu caut întotdeauna niște lucruri care ne apropie, care, dacă citim și căutăm, prin deschiderea orizontului cunoașterii,
găsim multe lucruri în comun, cum ar fi în Siria veche, Siria antică, cu toții în cultura românească, am găsit că sunt multe familii de România, mulți români care au dat denumirea Zanobia. Și cred că ați auzit denumele asta și în Bitești și în mai multe locuri ale României. De ce? Pentru că regatul Zanobia din Balmieră a avut legături foarte strânse cu Imperiul Roman și cu Dacia, de ce nu, în mai multe domenii, dintre care și medicina populară, medicina alternativă, cum se spune în ziua de astăzi, care și Dacia, liderii din Dacia de atunci, regatul Dacia, Imperiul Roman, împărat, au trimis mult mesageri de-al lor ca să aducă medici din Valmiera pentru a-i trata în mai multe boli în sistemul imunitar și așa mai departe, pentru că ei au fost renumit în domeniul științific, în domeniul militar și în construcție și în mai multe lucruri. Dovada, ca să vă bucurat, regatul Zanobia, regina Balmiere, a trimis 6.500 de arcași în regatul Dacia de atunci pentru a apăra Dacia, pentru că au avut înțelegere între ei să ajute unul pe altul. În mai multe domenii care am zis mai devreme, dacă a ajuns să colaboreze și în domeniul militar, 6.500 de arcași sirieni din Balmieră care au venit și au rămas în România, nu au plecat înapoi către Siria, înseamnă că suntem frați de sânge, suntem rude, nu putem nega că noi trebuie să avem grijă unul de altul. Grija în cultura Balmieră, care avem alături de noi un om care ține cu toată puterea sa de a transmite tradiția de medicină alternativă, medicină populară, în termen de traducerea exactă cum este de limba arabă, vine limba română, ca să ajungă la dumneavoastră, pentru că prin cultura Balmieră, cultura deșertului, care plin de căldură, este bazată pe a dărui lumea care este în jurul tău, a dărui oameni, pentru că binele celorlalți din jurul tău face parte din binele tău. Și pentru asta am să vă aduc aminte doar de două lucruri, unul care e amuzant, care provine din Siria veche, a venit în România. Primul bod care a fost construit pe Dunăre a fost construit de un sirian, abolator din Damasc, și de ce nu? Și meșterul Manole a fost un sirian din Siria veche. Uite că încât avem multe în comun între noi. Acum am adus un cavaler sirian din Balmieră care a dat toată silința sa de ani de zile, de-a rânduri, eu îl cunosc, că dorește ca această tradiție de medicină populară să ajungă în mâinile tuturor romanilor, de ce nu, europenilor, de ce nu, lume întregi, a ajuns invențiile sale să fie cunoscute în 7 țări, dintre care Turcia, România, are brevete, are în spatele meu multe diplome de aprecieri și chiar de aur, medalii de aur primite. Ultima expoziție care a avut loc acum 3 săptămâni a fost invitat de onoare la o expoziție din Italia. Iată acum domnul Marwan, cavalerul deșertului din Balmieră, a venit acum să vă spună: eu sunt urmașul abolator din Damasc, sunt urmașul mișterului Manole, sunt urmașul celor 6.500 de arcași care au rămas în România, iată că am venit eu aici și eu sunt acum
Nume de Balmier sunt acum român de origine siriană. Și mă bucur că sunt în mâine în fața dumneavoastră. Am venit să vă spun invențiile mele cât de importante sunt pentru dumneavoastră sănătatea globală, sănătatea omenirii, sănătatea dumneavoastră, alături de sănătatea mea. Uitați la mine cât de tânăr sunt, pentru că eu am făcut și cremă pentru a arăta lume că nu doar Ana Aslan face Jure Vital, și eu fac ceva la fel ca Jure Vital lui Ana Aslan. Excepțională prezentare, mulțumim! Pentru a cunoaște mai mult pe domnul Maruman, am să rog pe domnul Victoraș, care îl cunoaște de aproape de o bruiară de timp, ca să vă spună exact cât de important ta invenția lui domnul Maruan și cât au beneficiat mult oameni din România de aici, prin intermediul domnului Victoraș. Vă rog, domnul Victoraș, să ne spuneți. Pentru bine am înțeles. Să vă și prezentați, am înțeles că ați venit din Câmpul Lung. Să vă prezentați, vă rugăm. A venit special din Câmpul Lung pentru dumneavoastră. Da, voi bine ați venit. Vă rog. Mulțumesc frumos, mulțumesc pentru încrederea acordată. Eu sunt Victoraș Prușa, m-am născut în București, dar m-am mutat în Câmpul Lung Mușcel și din Câmpul Lung Mușcel m-am mutat în Voinești, la sat. Pot să vă spun că eu nu am știut foarte multe lucruri să fac în viață, dar le-am învățat de la oameni care le-au știut. Unul dintre lucrurile care n-am știut, nu am știut să zâmbesc. Și al doilea lucru este că nu am știut să dăruiesc. Și am aflat că e mai fericit cel care dăruiește decât cel care primește. Apoi ați auzit cu toții că suntem ceea ce mâncăm. Dar de fapt suntem ceea ce bem și ceea ce gândim. Ceea ce mâncăm e partea solidă, e 30%. Partea majoritară este ceea ce bem și ceea ce gândim, pentru că de aici vine cea mai mare energie. Și pot să vă spun că ne cunoaștem aproape de un an de zile. Facem anul? Bravo. Da. Și eu de 13 ani lucrez în terapii complementare, sunt tehnician nutriționist. Acum sunt online fără plată, pentru că nimeni nu mai crede, vorbind de sănătate, degeaba vorbim, că nimeni nu interesează, decât atunci când au pierdut sănătatea. Și dacă le mai ieși bani la început, zice, păi de ce să-i dau bani? Să mă învețe să mestec mâncarea, să beau apă, să combin corect alimentele. Am pregătit ceva acolo. Și putem spune că există o rețetă prin care funcționează corpul și dacă noi îi dăm exact ce-i trebuie corpului, el știe ce are de făcut. Câți dintre noi suntem în sală și știm să conducem mașina? Avem carnet. Suntem câțiva. Dacă vă întreb cu exactitate cum funcționează motorul, o să puteți să-mi spuneți cu exactitate. Câți puteți? Cine e mecanic, nu? Dar cu exactitate știți când mergeți la benzinărie ce benzină să pune sau ce motorină. Exactitate știți când să faceți revizia, când să o spălați, nu? Știm exact ce să-i... Noi nu știm cum funcționează corpul nostru în detaliu, nici oamenii de știință. Acum zic că descoperă cum funcționează corpul și tot îmbătrânim și tot murim și tot... Și de când avem medicină sunt mai rar să mai găsești oameni sănătoși. Toți își întrețin boala. Și atunci noi trebuie să știm exact ce avem nevoie pentru corpul nostru, cu ce să-l alimentăm. Da? Și pot să revin cu legătura noastră? Da? Haideți să trecem un pic. Exact cum avem nevoie de o rețetă, prin acea rețetă, noi facem un preparat. Așa e bine? Da? Dacă vrem să facem o prăjitură, avem nevoie de rețetă? Ingredientele știm să le cumpărăm noi. Știm de unde să le facem rost. Dar dacă nu avem rețetă, iese prăjitură. Și așa am desenat și aici. Am făcut o comparație între sănătate și boli. Și concluzia este foarte simplă. Nu există boli, există aciditate. Tot ce se desfășoară în mediu alcalin, în mediu într-un sânge fluid, nu există boli.
De ce? Pentru că noi avem sistem imunitar și avem regenerare celulară în permanență. Și atunci noi trebuie să știm exact ce avem de făcut într-o zi. Și se numește ritmul circadian al unei zile. Ritmul circadian al corpului nostru. Cam ce ar fi trebuit să facem noi în fiecare zi? În fiecare zi ar trebui să bem 5% din greutatea corpului apă pură. 90% în sânge există apă. S-a înlocuit apa cu apă cu bule sau cu cafea sau cu lichide. Dacă sunt apă cu bule, este acid, atunci sângele se va face dintr-un sânge fluid, un sânge gros. Dacă schimbăm mediul în care trăiesc celulele, pune celulele într-un mediu neprielnic și vor muri. Pune celulele într-un mediu prielnic și vor trăi. Corect? Bun. Mișcare. În ziua de astăzi toată lumea are blocată limfa. De ce? Pentru că și scaunele acum sunt pe rotile. Mergem cu mașina, nu ne mai mișcăm. Chiar se recomandă să facem mișcare. Ați auzit de post. În ziua de astăzi oamenii consideră post a mânca de post. Deci a posti înseamnă să nu mâncăm nimic. Să avem o pauză la nivel celular de când ne trezim și până la ora 10, nu mâncăm nimic și facem mișcare, post, apă și gânduri bune. Dacă nu, altfel nu ne detoxifiem corpul. Ce ne-au învățat să facem? Să mâncăm dimineața și să ne schimbăm gândurile noastre bune pe un stres continuu. Ne-au făcut dependenți de stres. Plecați din zona dumneavoastră și mergeți într-o zonă unde este liniște. Vă trebuie ceva timp ca să vă adaptați la liniște. Îți vine înapoi să te duci în aglomerație, corect? Bun. Apoi, deci cu alte cuvinte, astea sunt primele patru lucruri care înseamnă detoxifiere la nivel celular. Și mai trebuie să mai știm încă trei lucruri. Să bem apă înainte să mâncăm, să combinăm corect alimentele și să mestecăm mâncarea. Atunci când avem probleme de sănătate, să mergem să luăm plante medicinale și hrana să vă fie aliment și alimentul să vă fie hrană, corect? Și restul, că atunci când folosim un combustibil de bună calitate, avem așa, vitamine, minerale, aminoacizi, omega, știți că atunci când nu există omega 3, avem inflamație la nivel celular. Corpul nostru produce omega 6 din tot ce mâncăm. Produce din ce în ce mai mult când este inflamație. Și avem enzime. Toate aceste lucruri s-au introdus focul și în momentul când s-au fiert, prăjit, copt, dacă avem omega din pește și facem pește prăjit, este toxic. Vitamine, minerale, dacă le prăjim, le coacem. Un ceai. Cum se face ceaiul? La infuzie. S-au distrus enzimele între 42 de grade și 64 de grade. Se face la macerat. Se păstrează și vitamine, și minerale, și enzime și atunci avem și un necesar pentru corpul nostru. S-au introdus conservanți, euri alimentari, antibiotice. Astea au distrus flora intestinală și microflora vaginală la femei. În loc să avem antibiotice naturale din plante medicinale, avem antibiotice de sinteză. S-au introdus vaccinuri. Zic că sunt bune. Acum avem și copii autiști. Metale grele. Dar în mediu acid, toate aceste lucruri creează un mediu acid și în mediu acid nu funcționează imunitatea. Într-un sânge gros nu funcționează imunitatea. Și dacă o să mai avem timp în partea a doua, că mai am ceva pe partea cealaltă a tablei, putem să vorbim cum se rezolvă toate bolile. Pentru că dacă noi facem niște obiceiuri bune și ne curățăm corpul, ajungem să avem un mediu curat și într-un mediu curat funcționează totul normal. În sângele nostru. Deci, în momentul în care sângele este un sânge gros, celula nu poate trăi în toxicitate.
De unde vine toxicitatea? Că noi nu mâncăm toxine. Că zice să facem cură de detoxifiere. De unde avem noi toxine în corpul nostru? Noi mâncăm mâncare sănătoasă și nu o mestecăm și nu o combinăm corect. Ea intre, să intre sub formă de pastă în intestine și acolo începe să se digere. În stomac nu mai avem dinți pe intestine, și atunci acele bucăți mari intră în putrefacție, se creează bacterii de putrefacție. Vom avea gaze și amoniac, amoniacul este toxic. Într-o cantitate din ce în ce mai mare de toxicitate, de la tot felul de microorganisme, bacterii, virusuri, ciuperci, fungi, apare un mediu foarte toxic. În mediu foarte toxic se face sângele gros, în sângele foarte gros toate celulele se îmbracă într-un strat de colesterol. La analize ce zici? Aveți colesterolul mărit. Este protecția corpului. Hai să ne bucurăm. Ce bine că dacă n-aș avea colesterol, toate celulele în corpul meu ar muri. Deci eu încă pot să mă... Corpul ia imediat niște lucruri care să mă țină în viață, să pot să merg mai departe. Apoi, primul lucru, deci colesterol, și al doilea lucru, se modifică metabolismul. Sistemul imunitar al corpului, ce se întâmplă cu el? Nu, pardon, sistemul imunitar. Sistemul nu imunitar. Calculatorul corpului... Da, metabolismul. Calculatorul corpului este sistemul nostru endocrin. Și o persoană ori ia în greutate, ori scade în greutate. Deci colesterol în prima fază și ori e în greutate, ori scazi în greutate. Astea sunt primele lucruri care se dezechilibrează într-un corp. Apoi, sistemul imunitar nu mai funcționează bine pentru că încep să ne îmbătrânim prematur și atunci celulele ce fac ele? Ele se divid în alte celule sănătoase, dar într-un mediu prielnic. În momentul când se schimbă mediu, datorită faptului ce am vorbit că schimbăm rețeta de viață, atunci celulele încep să moară. Când celulele mor și ele se divid, în ce se divid? În bacterii și virusuri. Dacă sistemul imunitar nu este activ ca să le elimine, ele vor mânca din ceea ce mâncăm noi? Va crește în corp toxicitatea? Și în mediu toxic se va face celula aceasta canceroasă? Cui este frică de cancer? Știți când apare cancerul? Că microorganisme, dacă luăm o picătură de sânge, cu toții avem microorganisme în sângele nostru. Dar când apare? Când apare aici stresul, când apare o suferință, când apare o ceartă, când apare ceva care practic ajută imunitatea să meargă din ce în ce mai jos. Noi suntem ceea ce gândim. Și este foarte important să înțelegem că atunci când este un stres permanent, sângele se face și mai gros, imunitatea scade, cresc microorganismele, crește toxicitatea și atunci o celulă se modifică și se face o celulă, aici vedeți un nucleu, aici sunt 5, o celulă salvatoare, se numește celula canceroasă și este corpul dorește să scoată această toxicitate. Și oamenii le este frică de cancer și practic cancerul este tot celula mea, că nu am băut apă după cineva și am făcut cancer, nu e ca o viroză, nu? Este tot celula mea care se transformă într-o celulă salvatoare ca să mă salveze pe mine să merg mai departe. Dacă s-au instalat în gât bacterii, da? Se numește că ai o boală autoimună, Hashimoto, nu știu. Da? Bun. Dar acele microorganisme, dacă ele mănâncă acolo și aruncă rezid toxic, în toxicitatea respectivă aș fi avut găuri în gât? Că ar fi murit celul lângă celulă. Așa am un nodul, da? Celulele acestea salvatoare, care sunt tot din celulele mele, care să salveze celulele de acolo și eu să nu am o gaură în gât. E minunat? Dacă noi schimbăm mediul și atunci facem rețeta de aici
Și o ignorăm pe asta din partea asta. Ajungem în mediul acesta, în imunitatea funcționează într-un mediu fluid, depistează toate microorganismele, scăpăm de toxicitate și întrebarea cheie. Cu ce se hrăneau celulele canceroase? Cu toxicitatea de la microorganisme, corect? Dacă nu mai avem microorganisme, că facem deparazitare, ce se întâmplă cu celula canceroasă, care de fapt e celulă salvatoare, care se hrănește cu reziduri toxice? Dispare, fără niciun fel de operație. Dar e greu să schimbi stresul, e greu să gândești altfel. Suntem ceea ce gândim. Și pot să vă spun că în momentul în care ne-am cunoscut, cineva care, o persoană care o cunoștea, spune, am luat de la un domn, Mohamed, am luat niște picături de ochi și acum văd mai bine. Și zic, cum se poate așa ceva? Da. Și ai pus acolo mereu o picătură, da, asta e să vorbim. Eu sunt foarte pasionat acum de regenerare celulară și de stimularea propriilor celule stem ale corpului, pentru că atunci când este, când noi ne tăiem, ați văzut că ne refacem. Dar în interior de ce nu ne refacem? Pentru că pe corp ne spălăm și în interiorul corpului nu ne spălăm. Și atunci când am auzit că există o picătură care se pune noi, că am zis asta trebuie să și curețe și în același timp trebuie să și regenereze ochiul. Și apoi am făcut contact, ne-am întâlnit, apoi am început să folosim produse și ne-am dat seama că corpul știe ce are de făcut. O să fie și câteva produse care o să auziți despre ele. De fapt, toate produsele care conțin omega-3 și în același timp poate să facă și deparazitarea corpului, ia practic inflamația de la nivel celular. Pentru că microorganismele mănâncă în corpul nostru și noi suntem inflamați și avem întotdeauna lipsă de omega-3. Și am zis, iarăși un produs bun. Apoi am mai scos un produs acum, mai recent, cu s-a dovedit științific că și noi bărbați avem ten pe față. Dacă eu eram așa, da, cu riduri, acum suntem fără riduri. E mult mai bine, nu? Și în momentul în care noi hrănim corpul, da, îl hrănim cu o cremă pe suprafața, noi ne-am spălat înainte. Așa trebuie să ne spălăm corpul și în interior și în interior trebuie să știm să folosim și apă. Toate aceste lucruri, dacă acum am făcut contact, acum ne cunoaștem, eu pot să întrun pe oricine din sală ca să faceți această rețetă de lucru, programul zilnic, cu toții să o punem în practică. Eu vă consiliez cel puțin 7-10 zile ca să știți să faceți toată viața, să nu mai fiți niciodată bolnavi și apoi o să vă intre în obișnuință. Eu nu încasez bani pentru serviciile mele și așa că este minunat că ne-am întâlnit și atunci când produsele intră în corpul nostru și facem nutriție, corpul trebuie să fie curat. Și cine are probleme de sănătate trebuie să fie să-și curețe ficatul, bucătăria corpului, să-și curețe intestinele, să-și curețe sângele și limfa și apoi ajunge în acest mediu. Deci avem program de întreținere, cine nu este bolnav să nu se îmbolnăvească niciodată și avem programe de curățare a corpului în interior ca să ajungem să avem un mediu prielnic sânge curat. Și atunci în sângele acela curat toate celulele se regenerează. Avem sistem imunitar și regenerare celulară. Așa că ne ajutăm și de produse și ne bucurăm că dumneavoastră le-ați cercetat și noi le consumăm. Sunt foarte mulțumit, deci eu am o echipă de oameni care îi ajut să fie sănătoși și încep să ajute pe alții. Și așa noi începem să dăruim oamenilor niște obiceiuri bune. Nu trebuie să fim doctori ca să știm să mestecăm mâncarea, să combinăm corect alimentele, să știm când să bem apă, ce fel de apă. Eu nu cred că trebuie să fim doctori pentru asta. Dar dacă noi știm să folosim, putem să spunem și persoanei de lângă noi cum să fie sănătoasă. Vă mulțumesc frumos! Vă mulțumim, domnule Victoraș!
Eu am citit despre ce a depus eforturi domnul Marwan, urmărind de aproape tot timpul, fără să știe dânsul, că știu că a avut credința că acest medicament trebuie să apare pentru binele oamenilor. Am citit în profunzime și am găsit că oameni de știință din Japonia au descoperit tot în credința noastră monoteistă că tratamentul cel mai adecvat acum în multe spitale din Japonia pentru a trata cancerului este postul Ramadan, postul negru, cum se spune în cultura creștină. Se intră pacientul la spital, doctorul pune 2-3 luni cu post de Ramadan, postul negru, cum se spune în cultura creștină, după ce este de la spital, dă o rețetă că lunar trebuie să aibă post de 15 zile, prin faptul că post de Ramadan, asta înseamnă că Dumnezeu știe când a creat, cum ne tratează și bolile noastre. Postul de Ramadan, faptul că este post negru, nu mâncăm nimic, nici nu bem nimic toată ziua. Celulele bolnave sunt mâncate de bolile de celulele sănătoase. Și se regenerează și de-aia corpul uman devine mai sănătos și mai vios după postul de Ramadan. Pentru domnul Marwan a descoperit că trufea asta este o plantă minune și am citit în cultura românească trufe, se spune în cultura românească mana șarască. Care este o minune, pentru că a descoperit domnul Maros, aflam de la dânsul acum, unde a găsit că această trufe e scrisă în Coran pentru binele omenirii. Vă rog, domnul Marwan, acum. Bună ziua, stimații domni, stimații doamnelor. Sunt încântat cu întâlnirea cu tot și cer mii de scuze, limba mea, limba română, nu ajută pe mine să spun tot ce în sufletul meu spre voi și spre oamenii. Eu sunt un sclav lui Dumnezeu, care mii de mulțumire lui Dumnezeu care a ales pe mine ca să deschidă niște borți de sănătate, oamenii de sănătate, să fie un lac pentru toată lumea care lume de medicină modernă sau în lume de medicină sinteză care nu a bătut să descopere niște medicamente sau tratamente pentru niște boli care aduce pe foarte multă lume la orbire, la suferință, la durere, la și majoritatea din lume care nu pot să ajunge nici la doctor, nici la spital. Noi să zicem România, mulțumim lui Dumnezeu, există posibilitatea la oricine să intre în spital, să merge la doctor, dacă el nu are banii, vecinul ajută, oamenii, asociația ajută, centrul electoral ca Lubitești, pot să ajută și din păcate sunt în lume, în Barta Africa, Barta Asia, Barta America Latina, care nu au posibilitatea să ajungă la doctor. Când se bolnăvește ochii la cineva, ajunge din păcate la orbire. Bun. Eu din 1981 am citit ce a zis profetul al nostru și al vostru, profetul Muhammad, pacea asupra lui, el care a drumat pe mine să vrei acest produs minunat. A zis, pe scurt,
trufe de deșert umană cerască care a dat-o Dumnezeu lui fratele meu Moise când s-au pierdut în Sinai cu colegii lui și a rugat Moise pe Dumnezeu să dea mâncare și a dat această trufe din Baradis și sucul, așa a spus mai continuat profet Muhammad, sucul, această trufe vindică orice boală oftalmică. Și de atunci, din 1981, am luat decizia, am hotărât, am spus, eu trebuie să fac bicături oftalmice din trufe. Prima. Al doilea, să-l fac cercetare științifice pentru să arăt, să dau dovadă la lume că acest produs este științific. Nu e făcut biduin sau nu e făcut țăran, nu e făcut de maruan. Atât făcut după studii științifice. Și din 2006, până în 2000, a fost negociere de contract. Din 2009 am semnat primul contract cu statutul ECCF-ul din București. După un an și au delegat pe Universitatea Veterinară din București, s-au făcut studii pe 400 de bacini din căței și pisici și din 400 de bacini din animale, din fericire, nu s-au picat niciun caz. 28 de tip de boli, 28 de indicații s-au vindicat alea tot 400 de cazuri și au dat nume în spitalul veterinar medicamentul miracol, medicamentul miraculos sau miracol, genul ăsta. După am extins în Geneva, am făcut și am scos sub substanțele active în Italia, Germania, România. Acest dosar, unul din 10 de dosare care numai pentru substanțe active. Eu am muncit. Este meritul dumneavoastră și vă prețuim foarte mult. Se vede că vine din lumea arabă, au emoții foarte puternice și sunt foarte sinceri. Încă o dată să-i mulțumim că se află în fața noastră cu aceste descoperiri. Că dacă lacrime care emoțiile dânsului sunt emoțiile naturale, precum deșertul din palmieră. Dânsul, eu știu valoarea dânsului, de când l-am cunoscut, știu că el dorește ca acest medicament să ajungă la toată lumea. Reușitele sale, faptul că a fost și lovit de mult, care n-au vrut, n-au crezut în el și nici el cât a dăruit, n-au vrut să-l dea măcar o mână de ajutor, măcar sprijinul moral. Dânsul acum, emoțiile sunt, pentru că el a reușit, s-a bucurat că a făcut ce a făcut, dar are și durere în suflet că acest medicament a fost posibil de mult să fie ajuns în mapa mod, nu doar aici, într-un 7 țări. Domnul Maruan, noi știm că sunteți un om luptător, sunteți un om cavaler al deșertului, palmiera, și înțelegem foarte mult emoțiile dumneavoastră. Continuat, vă rog. Am văzut toate dosarele sale astăzi dimineața la el în birou. O muncă imensă, aproape 30 de dosare la fel ca asta, muncite de oameni de știință, susținute de el. Nu-i pare rău că a cultit o averă de bani, un timp destul de mult, dar este bucuros că a făcut foarte multe, dar acum el, de emoțiile sale, s-a... Drept dovadă, recunoașterile, medaliile care sunt din aur, așa am înțeles. Da. Brevet de inventator, diplome, deci într-adevăr îl confirmă.
dacă ar mai fi nevoie. Hai. Acest dosar ca făcut de domnul profesor Liugen Silvestru, rogam pe Dumnezeu să-l iartă pe el, să dignească pe el, a lucrat 5 ani să scoată substanțele active din trufe. Și mulțumim lui Dumnezeu, am reușit să trecem bre clinica, am terminat cu succes 100%, am făcut în țara iubirea nostru, Turcia, am făcut faza 1, experimentare clinică pe oameni în Universitatea Argeș în Kayseri și s-au făcut experimentare clinică faza 1 pe oameni cu 10 de persoane făcut pe placebo și pe medicamentul original Camaiz și prima dată firma IDG care a lucrat cu sub ordinea sau directorul profesor Atela Hincel, care are 17 doctorat și transmitam la el mii de mulțumire. Doctor Hincel, profesor Hincel Atila, are 17 doctorate, 3 cu studii, 14 de onoare, unul din 14 din Universitatea Carol Davila din România. Și mai vrem să trimitam din această sală lui cel mai tare profesor care a fost stâlbul acest produs, stâlbul acest cercetare care a ținut cu mine, lângă mine, baș de baș, nu am mișcat nici o mișcare fără ajutorul lui profesor Mișu Moscoveci. Mii de mulțumire lui acest om, un doctor care unicat din lume. Hai să ridicăm capul România cu acest oameni care a salvat, să salvează oamenii. Nu mai să fie, eu promit din acest moment, s-ar putea nu să fiu eu în viață, să fiu lângă Dumnezeu, să mă duc, să fac, să-mi bachetez bagajul meu și să plec pe drumul celălalt la Dumnezeu. Acest medicament, o revoluție mondială să schimbe, să scape lumea din boli grave, cataract fără operație, glaucom, nu mai să fie deranjul de glaucom, să merge această boală cu bolnavul toată viața, degenerescență maculară, care nu există tratamente, numai cu injecțiile, cu durerea, cu multe suferințe. Boli invazive, da. Da. Practic, ca o concluzie a ceea ce spuneți sau ca o sinteză de până acum, este că reputați medici și cercetători din România, dar și din alte țări, au preluat ideea dumneavoastră, au studiat trufele deșertului sau deșerturilor și ați scos împreună, da, pe baza studiilor dumneavoastră, acest produs, da, naturist, acest medicament pentru ochi. Nu, eu am suportat toate studii în România, în Elveția, în Germania, în Italia, în India. Dar eu am suportat contractele, nimeni... Am înțeles, dar pe baza observațiilor noastre, pe baza ideilor dumneavoastră, acești cercetători au lucrat împreună cu dumneavoastră pentru a elabora acest produs minune, acest sigur, produs miraculos. Sigur. Cum se numește? Sigur că da, am înțeles. Produsul? Cum se numește? Camaiz. Și în ce constă? Sunt picături oftalmice? Picături oftalmice, sterile, îmbotelată cu un flacon, o fiulă, 5 ml, extractul făcut la statutul ECCF din București, în boteliere și sterilizare făcut în Italia. Și se recomandă și în prevenție sau doar în terapie? Atunci când avem o afecțiune a ochiului sau și preventiv?
Preventiv curăța ochii, regenerează cornea, regenerează retina, regenerează nervul optic pentru orice infecție bacteriană, infecție virală. Un fel de panaceu universal pentru ochi. Eu vreau să acum să fac un call, dacă permiteți, să vorbim cu un domn din Al-Khalil, din Filastina, care fetița lui, nu știu dacă a adus boza lui fetiță care sigur a fost pierdută vederii. Microfon. A pierdut vederii, a stat aproape 6-7 luni cu o greșeală din doctor, a dat niște picături cu greșită. Diagnostic greșit. Da? Și foarte bogată cu cortizonul. Și s-au făcut cornea albă, s-au pierdut vederii o fetiță de un an. Și după ce a ajuns la această picătură, Dumnezeu a dat în vindicare această fetiță. Fetița acum are 3 s-a ani. S-a vindecat. Da. Și vreau să dau un telefon. Toată prețuirea pentru dumneavoastră. Da. Neuluiți. Mulțumim. Să vorbim cu tatălui fetiță și să prezintă și prin telefon... să vedeți pe fetița, nu știu eu de Dan, ai dus boza lui fata? Noia, nu? Acum dau arat, eu am boza la mine. Hala, tomeni annak, șo akhbarak? Din Hebron vorbește tata lui. Nahna alan fi liqa ilmi u ya rid tahki kelimtin u khalli al-ustadh as-sahafi Ahmed al-Jaber yitarjim lak. وتحكي عن موضوع بنتك بخمس دقائق. فاتوس يكون بعجالة. بعجالة. عن موضوع ومختصر مفيد جدا إن شاء الله رب العالمين. موسى ترانسفير أقوله ب. أنا بنتي كان عمرها سنة. لحظة سيد أحمد لحظة ولا. ها؟ لا. هذا ترانسفير. Se închide domnului. Da? Sayyid Ahmed, سكر وراح انا يتصل معك المخرج يحطه على الشاشه الكبيره. يلا خلال دقائق قليله. V-ați concentrat pe trufele deșertului, nu din orice zone, nu? Nu, din zonele nu, deșertului. Dezvoltați mai mult despre aceste trufe, sunt niște plante minune, da? Da, care au aceste proprietăți terapeutice și lumea s-ar gândi trufe, și în Italia sunt trufe, și în România, și în prin păduri. De unde trufele deșertului, exact cum spuneam, deșertul este acel alt univers care este plin de bogăție. Perfect. Trufele astea de deșert nu are nicio legătură de trufe din munți, din... Bună precizare. Din care este din Franța, din Italia, din România, nu are nicio legătură. Altă probitate la această... Pentru că trebuie să ne spuneți și de unde procurați trufele din care obțineți acest... Eu să dau pentru... aceste picături de ochi. Doamnă Carmen, să dau ție să-l citiți la stimații colegi, să-l citiți ce conține trufele. Alea ca minerale, sunt 13 minerale și cu percentajul care sunt la minerale, să spun înainte să-l citește doamna Carmen. Da, conțin sodiu, potasiu, magneziu, crom, fier, cupru, zinc, mangan, cobalt, arsen, seleniu, cadmiu și plumb. Da, percentajele care sunt în trufe, la această 13 minerale, de mărirea lui Dumnezeu, subhanallah, sunt percentajele care trebuie la orice ochi de animal sau de om. Această 13... concentrațiile optime pentru ochi. Pentru ochi și ce trebuie pentru ochiul omului. Dacă să spunem un produs, cadmium. Cadmium este... conține toxină. Dacă cadmium, percentajul cam 20% în plus, nu mai merge. Da. Dacă fierul un pic mai puțin, nu mai merge. Și fierul este un mineral foarte, foarte, foarte necesar și important pentru orice ochi uman.
Și mai spun eu științific de ce. Când vine sânge să hrănește ochii cu să hrănește ochii, dacă e fierul slab, nu conține sânge, fier, celule de fier bogate, înseamnă slabe. Și dacă vine un flux de sânge. Nu, când ochii are deja are șoraine de dăcica. Conductele de sânge în ochi, hai să zicem, conductele la subțire, vasele, care, capilarele? Da, vasele, da, capilare, vasculare micuțe, da. Când vine sânge să hrănește și sânge în corpul omului, în conducte și în sânge același nivel. Și noi fizic, dacă știm, dacă sunt celulele la fier slabe, se lipește blus cu blus, nu blus cu minus. Și dacă sunt puternică, când vine, să învinge pe ea. Se produce un dezechilibru și atunci apare boala. Când concentrațiile nu sunt la valorile optime. Dacă nu sunt, da. Și dacă este la fierul, nu conține fierul puternic sau percentajul bun, poți să mai lipește în conductele sau în vasele de sânge în ochi și nu mai hrănește ochii și să fie ochii foarte slab. Și de atunci pornește... Trebuie să deblăm legătura cu... Și de aici pornește miobie. Și asta, și problema... Pe care o avem cam toată lumea. Da. Și din păcate... Și ne-ar ajuta acest produs minune să ne reglăm și vederea. Corectează tot. Tot miobie, hipermetropie, deci astigmatism, toate afecțiunile oculare. Orice boală. Deci un fel de panaceu universal pentru ochi. Universal pentru... Avem bași pe cazuri ori total, unul din ele care vrem să facem legătură cu tatăl o fetiță care acum are 3 ani. Vreți să veniți cu argumente solide. Da. Apreciem. Oricum noi vă credem pentru că ne-am documentat, știm cine sunteți. Mulțumim. Garantul este Ahmed. Întotdeauna. Spune pe scurt despre de ultima idee, că el vrea să spună că circulația sângelui are un echilibru și o armonie. Acest medicament aduce această circulația de sângelui care ajunge până la ochi, pe care are sensibilitatea deosebită, aduce echilibru necesar pe care când există o presiune mare, se aduce la echilibru necesar, nu la mai mult sau mai puțin. Echilibru necesar și armonia necesară, acest medicament aduce la nivelul ei, la stadiul ei, făcut de bunul Dumnezeu, fără de a fi afectat de mediul înconjurător. Asta e ideea, e pe scurt ca să spun ceea ce a spus dânsul. Din gura intră sănătatea și din gura intră boala. Mâncare, cel mai important, cum a zis profet Muhammad Bacha asupra lui, sallallahu alaihi wa sallam, a zis, stomacul omul, casa lui sănătatea și casa lui boala. Dacă noi mergem cu mâncare, cu demisiunele, cu nu am băgăm pe stomac, cu orice băgăm, nu, trebuie să mâncăm puțin, să vedem ce mâncăm, trecem lucruri care deranjează pe noi și mai spun un lucru, noi am făcut tot cercetare pe black seed sau limba română negrelica, limba latină negella sativa, limba arabă baraka, limba nu știu, toată limba în 2006. Limba română semințele negre, da? Nu, negrelica.
Negrilică. Eu am scos-o, doamnă Carmen, din dicționar. În 2006 nu știe nimeni cum se numește limba română. Cum... Eu spun, uite, azi... Și din ce ați extras negrilica? Din, tot din trufe? Din black seed. Din semințe negre. Din semințe păi, negre. Asta era da. Problema, da? Da? Deci negrilica provine chimen din... negru. Semințe chimen negre. Negre. Da. Chimen negru. Așa să traducem. Și această produs tratează orice boală moment. Această negrilica este seamănă cu susanul... Nu, susanul ăsta care este culoarea aurii. Dar e seamănă cu ea exact, dar este neagră. Există ceva asemănător, este mac. Nu. Nu are nicio legătură. Nu există nimic. Exact la fel cum este boabe de susan. Dar aia neagră. Domnul Ahmed, nu există nimic asemănător cu acest produs. Asta e un produs care... miraculos. Asta a fost tratamentul lui tatăl nostru Adam, lui mama Eva. Asta a fost tratamentul lui Nuh, lui Zaharia, lui Moise, lui Zaharia, lui Ion, lui profet Muhammad, bacea săbărul lor, tot. A fost, putem să zicem, un tratament sfânt. Profet Muhammad a spus, tratați cu negrilica în vindică are loc pentru orice boală în afară de moarte. Și sunt 930 de studii științifice făcute pe acest ulei global. Global. Și noi, ca firma noastră în România, cred pe mâna noastră Dumnezeu a salvat mii de cazuri de cancer. Nu există cancer lângă acest produs. Deci pe lângă medicamentul oftalmic, da, care este obținut din trufele de deșert, da, din zonele arabe, mai este acest remediu naturist obținut din, cum spuneam, semințele negrilică, da? Bun. Care și... tot așa este benefic pentru cei bolnavi, dar și pentru prevenție. Prevenție, bineînțeles, cine îl ia acest produs, măcar o dată, pentru prevenție elimină toate toxinele în 60 de zile, dacă o doză dimineața sau o doză seara, în 60 de zile elimină toate toxinele. Și se prezintă sub formă de ulei, da? Ulei, da. Bun. Nefiltrat. Mai puternic decât ala filtrat, cel puțin 20-30%. Și ridică imunitatea și sistemul imunitar. Dumnezeu când a făcut pe corpul omului, a făcut la el protejat, cum să spun, o siguranță sau un calculator de anticorp, da. Sistemul imunitar, Dumnezeu a dat la el puterea, orice microb, orice virus, orice boală bacteriană, virală, orice infecție intră în corp, imediat anticorpul ia o doză, trimite la creier, spune, uite, a intrat un corp străin în corpul nostru, în casa nostru, ce facem? Și creierul imediat spune, produceți anticorp cu tare, îl da forma chimicală, forma fizică și produce anticorp, sistemul imunitar produce anticorp și în maxim 12-24 de ore nu mai există loc pentru acest, când este imunitate puternică. Și mai am făcut și cremă din negrilica, pentru orice, eu nu lucrez la bucată, angro, numai angro. Asta crema de negrilica, orice boală de dermatologie, inclusiv psoriazis, infecțiile, tăiatura cu infecția și mai multă infecția care ajunge, cum să spun, gargarină. Yeah. Tăietura care infecțioasă ajunge la tăiat deget sau cangrenă, da? Și vitiligo și orice boală dermatologie asta. Mai avem încă un produs cosmetic
tot din trufe, din trufe care am făcut picături, după 5 ani de cercetare, cu 2 medalii de aur, una, 2 medalii de aur cu 4 brevete registrate la OSIM, regenerează tenul. Nu mai să fii femeie, nu mai să fii fetele bătrână, nu mai vrem să fim toată lumea tânăr. Toată lumea tânăr, toată lumea tânăr. Asta se face corpul sănătos, asta face ochii sănătos, bielă sănătoasă, față frumoasă și tineră. Ce mai vreți, fetele, mai mult decât atât? Mai vreți altceva? Nu mai, gata. Și pentru domn, am înțeles. Și domn și doamne, și da. De dumneavoastră ați înțeles greșit că eu am vrut să fac comparația între Susan și Negrila, dar nu am vrut să spun că arată ca Susan, nu că este la fel ca Susan. Arată, adică, e ptici pe aia. Dar am auzit de la dumneavoastră astăzi și alaltă ieri când am fost la dumneavoastră că ați fost impresionat de Nicolae Băulescu. Da, eu... Și ce spune dumneavoastră, de ce ați fost impresionat de el și legătura are cu dumneavoastră? Băulescu Nicolae, care a descoperit insulina și Dumnezeu să-l dignească pe acest domn Jos Bălăria și după, cred, 10 ani după ce a murit din sus sau 100 de ani sau 80 de ani, un om care a salvat oamenii, care până acum insulina la bolnav de diabet s-au salvat până acum milioane de persoane din plantă. Și în istorie lume a intrat domnul Nicolae Băulescu, da. Și mai există un domn care Henry Coanda, care a descoperit motoarele motoare care folosește toate avioanele până acum. Și mai există mai multe, am trecut în cartea mea 10 persoane și unul care a descoperit 3D-ul și unul care a descoperit cum a folosit cauciucuri pe mașinile moderne în Germania. Nu mai țin numele, sunt trecute în cartea mea. Și aceasta a trecut în istorie lume și în istorie România, s-au ridicat nivelul România. Și eu vreau să viu, să fiu lângă această persoanele în scurt timp, după ce să mor, nu în viața mea, niciun caz, numai să mă, niciodată să fie numele lui lângă numele lor, numai să cunoaște oameni științific care descoperă ceva numai după moartea lor, să spună, uite, Dumnezeu să-l iartă, omul ăsta a fost bun. Uitați, asta e șansa gândirea puterea gândului, credința în a dărui. Dânsul vrea să dăruiască, nu vrea să fie slăvit în viață, dar doar și s-a dus unde locul nostru să ajungem cu toții. El vrea ca acest produs care el l-a inventat să fie în beneficiu umanității, să spune că Dumnezeu să-l ierte, el a făcut ceva pentru noi. Și chiar când a numărat dânsul astăzi și acum câteva zile când am fost la dânsul de Nicolae Băulescu, eu știu că UNESCO a instalat o statuie specială lângă Spitalul Municipal din București pentru a venera pe acest om român. Eu cred că și Henri Coanda și cine a inventat stilou este român. Asta e dovada că trebuie să vă mândriți că sunteți român și acum dânsul o să fie inventator român de origine siriană, origine arabă. Bun venit în România și ne bucurăm că sunteți alături de noi. Da. Eu vreau să aduc ceva, o demisiune frumoasă față de oameni, că nu știți, aici în Betești avem un moschei, un locaș de cult musulman, condus de un imam turc, care a venit special ca să îl felicită pe domnul Marwan, fiind prieten cu dânsul.
O să-l chemăm să vină în fața dumneavoastră să ne spună câteva cuvinte despre relația dânsului cu domnul Marwan și să ne spună câteva cuvinte și impresionat este de publicul beteștan și de beteșteni și de argeșeni. Domnul imam, vă invităm să ne spuneți câteva cuvinte. Tfadale imam, tahkina kamen kelme. Aici. Avem acolo, da. Imediat. Tehke arabul la romani? Tarif romani? Da. Bine că tărgim la cana? Câteva cuvinte, da? كم من كلمة تحكي علاقتك تشكر كم كلمة أم سيترادوك اللي مباربة نشتي اللي مبارو ما نكم ترب بنا سارة سكوزة يو تركيا ونشتي رومانشت شتي اللي مبارب اللي مبارب تركيا نشتي رومانشت سكوزة انا اقول بالعربي كلمات وربيتنا عربي وانا بترجم لك رومان اولا اشكركم اقول لكم جيتكم بالخير اهلا وسهلا امبري مورنت فاموتسومس بنترو انفيتاتيا ما بوكور دي بريزنت ما على صدمنا فاستراكم واشكركم على هذه سعيكم وعلى هذه الخدمات وعلى هذه الانتاجات și mulțumesc pentru această inițiativă frumoasă pentru umanitate. نعتقد هذه الانتاجات يعني مفيده للانسانيه كلها. Eu cred că aceste produse și asemănătoare cu multe produse aduse în lume sunt aduse pentru umanitate. Omul a gândit și a dat și rămâne acest dar pentru toată lumea. وأنتم سعيتم في شغل إنتاج هذه الأدوية وهذا يعني شغل صعب جدا ونشكركم على سعيكم ونريد من الضيوف ومن من يستمع أن يستعمل ويستفيد إن شاء الله. أشست إفورت دوسيبيت ديبوس لكتر دونو مروان este un produs merită de a fi luat înseamnă pentru ca omul da pentru celălalt din sufletul lui așa cum l-a dat Dumnezeu. Vă mulțumim للمشاهدين للحاضرين ايضا لاجل استماعهم ومشقتهم ومجيئتهم الى هناك. Și mulțumim celor prezent în sală pentru a rupt un puțin de timp și au venit să stea să asculte un om care a dat ceva chiar pentru binele umanității. وانا منذ خمس سنوات اتيت من تركيا من جهه ديانه تركيا بقناه الرسمي انا موظف في هنا acum 5 ani de zile am venit eu din Turcia ca un angajat ca un om care a venit să slujesc aici la dumneavoastră. Wa fi huna lil muslimin kultura al-islamia idan mawjud sasna fi huna yumkin istama ba'd al-hadirin wa yumkin an la yastami' fi shahr ramadan idan yani lil iftar ata rais al-baladiyya wal ba'd al-musafirin wa hum ya'rifun mahall kultura al-islami ويعرفون المسلمين المجتمع في هنا. بريم بريزنت ما ايش كان فونكسيونار ايش كإمام أما فوتشي إن بوستو رمضان ايش إن بيتش شتي شي أوتوريتاتا لوكالا شي بدومنو لي بريمار دي فورتو لي كاري نوي لي فاشي من تيمبو رمضان ولي من ترو أداروي لوما كاري تريم ايش شي شاشي أم فاكوت لوكرور بوني من ترو سوشيتاتا نوستر. وسينهي وظيفتي في هنا بعد الشهر سأغادر إلى تركيا وأستودع كلكم إلى الله في أمان الله. بستولونا دي زيلة
voi încheia misiunea mea aici la dumneavoastră și mă voi retrage la mine în țara, în Turcia, și vă doresc multă, multă sănătate. Vă mulțumesc poporul român și Pitești. Mulțumesc poporul român și populația din Pitești. منذ خمس سنوات كنت في هنا يعني ما رأيت منهم شيئا سيئا بمقابل المسلمين وبمقابل شخصي. دينجان دزيله نام وزود دكت طاتي تلبونة فاسد نام وزود نمي كاري بوسا يربروشيز عشرة سوشيتاتا مينوناتا بتشتانا. وأشكرهم لأجل هذه ثقافتهم. أبريشيز كولتورا دمنا واسرة. يكفي هكذا. شي أجوج نوراسا فوربس فارتي مولت. Dar chiar mă bucură, m-a spus mai devreme dânsul, s-a bucurat tare mult pentru invenția domnului Marmol. Și mulțumesc mult. Vă mulțumesc pentru ascultare. Acum, cam la sfârșit, cine vrea să întrebe domnul Marwan orice, e deschis să vă răspundă legat de invenția sa și de tratamente inventate de dânsul, care realizate de oameni distinși care au fost alături de cercetător român. În Hebron, unde zona unde sunt șucnir de război acolo. تحكي لك تفرجينا أول صورة المحروسة سنة لك سيباتي سبرزنتات بفاتر من واسكا را بنفتشات دي تراتامن هاي الطفلة اللي كانت هاي Asta Sana a avut un an de zile când a avut caz de prag de orbire, ulcer de coron, urnei. A fost preluată la mai multe, prezentată la mulți medici oftalmolog, fiecare ne-a dat câte o diagnostic diferit de celălalt. Unul care spune că a avut infecție, altul nu știe ce spune. După am făcut o analiză profundă, și a ieșit că nu a avut nimic din ce au zis medicii care au consultat-o. După noi am folosit toate medicamentele care puteți imagina. Becături, înguien, așa, multe, oral. Da? Oral. Tablete, multe lucruri. La sfârșit am ajuns la domnul Marwan cu ajutorul bunului Dumnezeu. Înainte de a ajunge la domnul Marwan, am fost la un medic israelian, cel mai bun oftalmolog din Israel, profesor doctor, și a zis că nu aveți niciun decât să schimbați cornie sau nu știți să faceți, implantarea cornie, da, și nicio șansă. Și da, adică n-a dat nicio șansă, nici tratament, nici decât cornie, adică implantarea cornie. Nici implantare, nu. Da. Na. Na, Mahamad. Marwan,
la recomandarea domnului Marwan de bicăturile respective, deși la Cahdema, un an și 4 luni de zile, înainte a fost ochii răspândit culoarea albă și la orbire aproape. Nu aproape, verdută. Da, adică închisă de tot prin culoarea albă respectivă. Adică de cauza culoarea albă nu se vede nimic din ochii ei. Știi că a fost... Acum, dacă vedeți schimbarea, că și ochii s-a limbizit după acest pecător și aproape s-a spre vindicare. A fost și la, înainte, are ochii... Așa și eu, așa. Are, cum se spune când este ochii... Strabism. A vrut și strabismul și ulcer de cornie. Acum s-au tratat ulcer de cornie și a rămas strabismul. Strabismul, dacă nu vedea, stat o perioadă, nu vedea, nu poți să concentreze cu imagine ce vede. Acum poți să adaptează. Și cu... un pic, da. Și ochelar poți să adaptează. Da. Zid Ahmed, mumkin ta'adlu l-hawal بالنظارات لا استاذ مروان قطره الكاميرا مفيده جدا في تعديل الهواء يعني انا ملاحظها بتعدل حالها من دون ما تستخدم نظارات الله سبوسكا بيكاتور لاستا شي استرابيزو لندريبتا شي الكوركتاز فراوكلا راهو مولت ماي مولت انترونان باترو لو باترو لو سا كوركتات فارتا مولت شي ال ديسيزيا لوي nu mai folosește niciun ochelar, se corectează cu burdu, cu camaiz. Shukran Sayyid Ahmed la thiqa, shukran la thiqa. Shukran akh Ahmed, انت من ال... مش برأي فيك بس استاذ مروان بس انا شايفه يعني وملاحظ. Adică eu nu vă flatez domnului Marwan, dar eu așa și am observat și așa văd în fața mea schimbarea radicală care a avut loc pe ochii فيك الدنسولي للعلم انا اول مره اتكلم مع السيد احمد بالامس طلبت منه انه راح ترجم سشتي دونا واسترا كا يو بنترو بريما داتا ام وربيت كو دومنو احمد تاتا الدنسولي ابي اير ير شي استيز ام ستات لا فيديو نو ام وربيت شي استيز ام انترات بريم في برين اونلاين فيديو كو دومنا واسترا فيديو كول Eu legătura mea cu fratele lui domnul Ahmed din Germania, IT-ul cel mai tare din Germania, este un profesor la cel mai mare facultate de IT în Frankfurt. Adică relația dânsului cu domnul Ahmed prin fratele lui din Germania care este profesor la IT din Germania. Sayyid Ahmed, نحن بنتمنى الشفاء العاجل لسنة. وإذا عندك أي كلمة تحب تضيفها إذا بتحب أنت تعطي من عندك كم من كلمة للسامي يسمعك في القاعة إنه قطرة الكاميرا للأمانة قطرة رائعة جدا مش من باب التسويق ولا من باب التسويق يستخدمها بتكون عنده ثقة وإيمان إنه هاي القطرة راح تعالج يعني سشتيت ك بكتور لكما أشاك هذيك trufe care aveți acum în față este merită de a fi luată în serios, nu pentru un scop comercial și pentru un scop uman, pentru că este bună pentru umanitate. Este bine pentru oricine care are afecțiuni sau are probleme la vedere sau la ochi. Poate
tratamentul așa durează foarte mult de folosință, are nevoie de timp de durată, dar rezultatele sunt sigure. Sayyid Ahmed, shukran kathira wa mamnunina wa ana sharaft bi tahaddath ma'ak live. Ana habibi yalla. Anta min wain? Min Falastin ya akh Ahmed. Eu l-am întrebat de unde sunteți din Palestina. Zic că sunt din orașul Hebron. Ehna am nehki ma'ak min medinet Bitesht al-Romanie, medinet al-Petrol, ili ta'akhat ma' medinet Bejala indkum. Bejala qariba alena kthir, Betlehem, Bejala qariba al-Khalil. Naam, ehna adin fil medinet ta'akhat ma' Bejala, wa nas li adin bil qa'a kullum kuttab, sahafiyyin, udaba. يعني هذول وبيت صاحور بتعرف بيت صح اي ست مديرة المركز اي ست كارمن مديرة المركز الثقافي في بدشت شكرا جدا وعلى فكرة يعني الحمد لله نحن نحب رومانيا واهل رومانيا واهل رومانيا يحبون Este că noi iubim România și poporul român iubește poporul palestin. Ismani, hai să vorbim cu el. Vreau să-i spun ceva, să flatez eu. Eu sunt din Beit Jaber, nusna indkum bil Khalil și nusna fi Nablus. Ana Ahmed Jaber, sahafi al-i'lami Ahmed Jaber. Eu am spus că sunt în familia Jaber, jumătate familia mea este la în Hebron, jumătate e cealaltă este în Nablus. Sana habibti alla ma'ak, habibti sana alla ma'ak. Zawili, amal li sura la ayuna al-thintin alla, amal li sura wa ba'd liya. Ha, cine? حبيبي أحمد حبيبي يلا السلام عليكم السلام عليكم يا أخي شكرا كثير يا أخي أحمد شكرا كثير الله معك دومنا سيمون Mulțumim foarte mult pentru ziua de astăzi, mulțumim pentru că ați adus Jaber, ați adus un invitat de valoare al țării sale, al țării noastre, al planetei noastre. Bine ați venit între noi. Noi oamenii trăim pe o planetă excepțională. Poate că sunt momente în care e necesar ca să ne dăm seama despre acest aspect, cât mai mulți dintre noi. Este vorba despre o trezire la natura noastră umană, natura firească. Noi ne-am născut în natură. Și este util ca să folosim tot ceea ce este în natură. Eu nu cunosc produsele, medicamentele din farmacii, nu merg la medici. La noi în familie întotdeauna s-au folosit plantele medicinale și când eram copil știam mai multe decât știu acum. Chiar acum în grădină, la Curtea de Argeș, unde locuiește mama, care astăzi împlinește 87 de ani, avem peste 14 plante medicinale, care au crescut de la sine, din grădina bunului Dumnezeu. Peste tot este rai, peste tot în sufletele noastre atunci când îl descoperim. Atunci când deschidem ferestrele, când deschidem ușile. Și raiul acesta este presărat cu plante, este presărat cu aer curat, de acum înainte sperăm, continuu, cu apă limpede și purificată, sperăm de acum înainte, așa cum. De ce spun sperăm? Suntem mai mult treziți și poate prin gândurile, vorbele și prin atenția a ceea ce mâncăm, așa cum spunea domnul doctor, poate în acest fel mai repede decât credeam, se vor rezolva foarte multe aspecte negative din viața noastră.
La anumite intervale de timp, creatorul sau creatorii, sunt mai mulți creatori, ne trimit niște daruri. Chiar dacă ele au stat, nu în somnolență, ele au existat în fiecare om, mai mult sau mai puțin. În domnul doctor au existat dinainte de naștere, dar și în dumneavoastră aceste daruri sunt dinainte de naștere. Dar acum s-au materializat. Dacă întreb de ce acum, poate că nu există un răspuns, dar poate există răspunsul că acum merităm. Merităm cât mai mulți dintre noi ca să cunoaștem aceste produse revoluționare. Deci mulțumindu-vă dumneavoastră cu emoție, mulțumesc creatorului care v-a trimis de pe raza specială de a crea aceste produse. Nu știu dacă este raza verde sau este oricare altă rază puternică, ci plină de iubire. Pentru că sunteți iubire, prin ceea ce ați vorbit în această seară, prin ceea ce emanați și prin ceea ce aveți în interior, sunteți iubire, sunteți modestie mie la mie și noi vă mulțumim pentru că i-ați alăturat pe medicii cu care ați colaborat. I-ați alăturat muncii dumneavoastră. Deci, oameni dragi, pentru noi a inventat domnul doctor toate aceste produse. Pentru noi are aceste lacrimi binefăcătoare, dumnealui și nouă. Simpla transmisie acestor emoții ne ridică, ne crește, ne face să ne crească aripile. Ceea ce am vrut să spun, mai profund decât atât, dorința este dorință și se materializează la un anumit moment, cum este acesta. Dar mai mult decât atât, a fost energia dumnezeiască, da? Energia creatorului. Noi îl numim Dumnezeu, Allah, putem să-l numim oricum. Marele arhitect. Și vorbesc despre cel mare și luminos, da? Cel care conduce toți ceilalți dumnezei, cel mare și frumos, luminos și plin de iubire. Și noi, dumneavoastră, ați ales acest Dumnezeu plin de iubire, cu care ați reușit să produceți aceste revoluționare creme, picături, uleiuri, da? Iată, am avut dovada pentru cei care nu credeau, eu cred, dovada că există plante binefăcătoare pe care ni le-au făcut cunoscute plante și nu neapărat ciuperci, ci diferite produse binefăcătoare pe care ni le-a făcut cunoscut astăzi și domnul doctor. Vă mulțumesc pentru că am ocazia, deci am vrut să spun, creatorul v-a dat această energie ca să le puteți realiza. Eu vă mulțumesc, vă privesc, sunt foarte bucuroasă că trăiesc cu o parte a Creatorului în fața mea și mă înclin acestei zi în care v-am cunoscut, pentru că și dumneavoastră veți fi trecut alături de medicii pe care i-ați numit, veți fi trecut în marea carte a lumii, a vieții noastre de pe pământ, iar dacă veți merge și pe alte planete cu alte ocazii, transmiteți-le și despre plantele care trăiesc în deșert. Iubesc deșertul, nu am trăit în această viață în deșert, dar el trăiește în interiorul meu, eu știu de ce, și simt fierbințeala lui și simt adâncul lui binefăcător
și vă mulțumesc, chiar suntem frați și vă iubesc. Doamna Silvia, vreau să vă dau doar o idee, dacă îmi permiteți. Vă rog. Am vrut înainte să vă chemăm să vă spun, dar acum faptul că sunteți aici vreau să spun. Faptul că Coranul, Cartea Sfântă Coran, a fost dată un om care nu știe să-și scrie nici să citească, a fost o minune, fiind în această carte să regăsește toate semnele științe, dintre care și bicăturile care le-a găsit domnul Marwan, și în cultura românească, trofei care au găsit dânsul în Coran, a menționat acolo ca fiind de sfântă și este bună pentru ochi, aba din ea este vindecătoare a ochilor, orice boală de ochi, și hrănitoarea pentru ochi, pentru regenerarea, așa mai departe, cum am spus dânsul mai devreme. Ce puteți spune dumneavoastră de mana cearască din cultura românească și acum vreau să aborniți să ne spuneți. Mă întrebați ce se spune în Biblie despre mana cerească, da. Era energia transformată în plante, în semințe, dată de Dumnezeu atunci când oamenii erau la Marea Ananghie. Da. Deci asta știu eu din Biblie despre mana cerească. Mana cerească în Biblie este exprimată în sens metaforic, ea poate fi absolut orice are omul nevoie la momentul la care se întâmplă să aibă nevoie. Nu știu ce să spun. Eu tocmai voiam să întreb, până când am înțeles că e vorba de chimenul negru, tocmai voiam să întreb, eu nu știam cu mare uimire aflu că deșertul are asemenea bogății, așa. Eu am fost acum 30 de ani în Siria și mi-a plăcut, fac o divagație, mi-a plăcut extraordinar de mult când Siria era ceea ce a fost înainte, nu după ce s-a întâmplat, nu mai intrăm în amănunte. Așa, și voiam să spun, când vorbea domnul Jaber de trufe, eu știu că trufele de munte sunt un fel de ciuperci, care sunt foarte scumpe, știu eu, dar cu uimire, repet, aflu că deșertul are asemenea bogății naturale. Da, da. Mare lucru n-am să spun, sunt foarte fascinată să cunosc în carne și oase un asemenea inventator, un asemenea descoperitor și mă duce cu gândul la ce spunea Emil Cioran, ce oameni extraordinari trec pe lângă noi și ce oameni suntem puși să respectăm și să considerăm valori. Asta este, avem în față un om care face istorie, pe mine m-ați convins și prin ce ați vorbit și prin ce ați povestit și mai ales cu această cremă pe care... Dacă o miros, îmi aduce aminte, eu folosesc, nu știu, cred că am voie să spun, eu folosesc, nu miroase a chimicale, miroase exact a negrilica, a chimenul negru, pe care eu îl știu, da, și a trufe, pe care eu îl folosesc în condimentele bucătăriei mele, dar este o pâine pe piața românească pe care o cumpăr mereu, pâinea intermediară cu negrilică de la Manea Brutarul și vă recomand cu drag, pentru că sigur o să vă placă. Are același miros precum crema asta și îmi place și textura pe care a dobândit-o mâna mea după ce mi-am dat cu cremă. Ce să spun? Plec de aici cu gândul că am făcut o faptă bună, că am ales inspirat să vin aici. Vă felicit, vă respect, vă doresc sănătate și viață lungă ca să puteți să vă bucurați, pentru că de acum încolo sunt convinsă că roadele muncii dumneavoastră se vor arăta mult mai bine ca până acum și dovadă faptului că sunteți aici și sper să fiți tot timpul înconjurat de oameni care înțeleg ce faceți dumneavoastră și care vă respectă munca. Eu sunt convinsă că în primul rând, aceste tratamente vor fi benefice celor cu conștiință înaltă, cu vibrație înaltă, care înțeleg ce înseamnă, care nu sunt trecute neapărat prin înregimentarea aceea, nu intru în amănunte pe care ne bagă nouă în cap și pe gât Organizația Mondială a Sănătății. Este o chestie paralelă și eu cred foarte mult în lucrurile astea și chiar consum asemenea produse. Aveți tot respectul meu și vă felicit încă o dată. Îi mulțumim domnului Jaber că v-a adus, lui Carmen pentru că ne-a găzduit și să ne fie bine și
să cumpărăm și să beneficiem. Mulțumesc frumos! Mulțumim și noi! Noi mulțumim Centrului Cultural că ne este mai mult decât o familie, sau cel puțin cât o familie fericită. Eu am pregătit niște poezii, pentru că dacă nu le dau aici, nu știu unde aș putea să le dau. Să mă scuzați, nu fac politică, este doar un sentiment care l-am trăit la un moment dat și aș vrea să fie bine interpretat. Adică să se audă intenția, să se înțeleagă intenția de bază a poemului, nu? Da. A, vis-a-vis de tema de astăzi. Da, să încep eu. Domnul doctor, doctorul pe pământ este mâna lui Dumnezeu. Doctorul, fără conectare divină, nu poate face mare lucru. Ați avut nevoie de inspirație divină ca să scoateți acest medicament. Vă felicităm, vă mulțumim și să ne mai vedem și cu alte ocazii, fiindcă avem nevoie de ajutorul dumneavoastră, de produsele dumneavoastră, care sunt miraculoase, și să fii sănătos și să ne mai vedem și cu alte ocazii. Cu Dorina vrei să dedic o poezie? Vreau să dedic o poezie și, dacă îmi permite, și un cuvânt. Aș vrea să... Și poezia pe care o să o citesc una singură, așa cum m-ați rugat, vreau să fie o empatie, o telepatie cu toți și antivorbitorii și... Ca să fie ca acest să se vadă că există telepatie și că gândul acela necutreieră într-un mod care trebuie revelat, zic eu. Fifele, pânza Duhului prin care cerul coboară în inimă de om, are o sfâșiere când fifele, amatorii de glorie furată, își întind aripile nocturne și impregnate de vin și ciocolată, își răsucesc pipele și-și umplu urechile cu vată. Atunci mănăstirile se frâng de vâna crepusculară ca sub picior peliculele din mătrăguna amară. În ceasul de zi, sfintele ascultă durerea credincioșilor, îmbrățișând cu aripile a trupului lor povară. Atunci poți, dacă vrei, să alegi crucea temerară, spoliindu-ți ventriculele de păcatul nemărturisit și privind afară să-ți umezești orbitele cu limfa oraculară, vărsându-și izvorul în plasmă și închinând pornirile și zidirile toate, vorbirii inspirate a mărturisitorilor ce au durerea, frate, precum vederea a lor în toate. Aș vrea să vă le mulțumesc domnilor doctor și domnului Ahmed Jaber pentru spiritul pe care îl promovează, pentru faptul că deschiderea aici comportă mereu un progres posibil, pentru faptul că prietenii culturii pot deveni prietenii artelor, ai științelor, ai religiei reînnoite cu fiecare experiență umană. Și le mulțumesc foarte mult că au ales orașul nostru ca și noi să putem ieși la timp cu ceea ce am creat și cu ceea ce lucrăm și muncim felul nostru fiecare. Vă felicit și vă mulțumim din suflet. Bine ați venit la noi în oraș, în primul rând. Mulțumesc pentru invitație și mă bucur, exact cum au spus și predecesorii mei, că mă aflu aici, că am ales această zi să aflu lucruri noi, lucruri revoluționare. Într-adevăr, eu sunt o problemă, o persoană care chiar am probleme de vedere și destul de mari, și multă lume se întreabă cum stau și scriu atâtea ore pe telefon, pentru că am alte probleme de sănătate care nu-mi permit să scriu în orice poziție cu alt device, în pat, oriunde. Atunci telefonul mi este cel mai la îndemână și la un moment dat ochii mei se supără pe mine, dar eu n-am ce să le fac, asta e situația. Și atunci cred că voi fi, chiar atunci când mi-a trimis invitație domnul Jaber, mi-a și scris despre acest produs ocular și atunci am spus ok, trebuie să fiu acolo și voi fi dintre persoanele care intenționez să-l probez. Vă mulțumesc din suflet și omenirea aceste picături.
A, nu există probleme. Deci le voi folosi datorită rezultatelor, atunci o să-l recomand că așa de fapt se procedează. Exact cum această fetiță, și mă bucur foarte mult și sunt convinsă că nu este singura pacientă a dumneavoastră cu asemenea rezultate, dar timpul este scurt și timpul este și prețios. Și atunci acest caz pe care ni l-ați prezentat a fost o dovadă clară. Deci ce dorim să spunem mai mult? Văzând un tată fericit, este cumplit să nu vezi. Eu am trecut prin această, o perioadă scurtă, este adevărat. Am fost la un control oftalmologic în Atena și atunci când am ieșit de la medic, n-am putut să traversez strada singură. Îmi curgeau lacrimile, țin minte că am văzut era un polițist undeva în marginea străzii și deci îl pipăiam efectiv și am zis: Doamne, este cumplit să nu poți să vezi. Deci a băgat niște picături. Da, picături care și datorită și luminii foarte puternice, soare sau da, pupila, și deci a fost cumplit. Și atunci am înțeles ce înseamnă că noi nu suntem conștienți de ce bogăție avem atunci când ne trezim. Iar faptul că dumneavoastră și toți ceilalți colaboratori, sunt convinsă că a fost o muncă infernală, nu este ușor să scoți ceva, iar emoția dumneavoastră mi s-a părut atât de umană și atât de frumoasă, încât nu meritați altceva decât un mare bravo, nu de la mine, că eu sunt atât de mică, de la toată lumea. Să fiți sănătos și să mai veniți la noi la Pitești. Sigur, și cu alte invenții. Eu dacă nu vin aici să vedeți pe mine, inima mea, sufletul meu, cu voi tot. Dacă deschideți așa, închideți ochii, te uiți să vezi pe mine lângă orice om are nevoie de mine. Mulțumim. Presupun că acest produs are prospect în limba română. Presupun că picăturile vom ști cum să le punem, de câte ori se administrează și toate celelalte. Există și un risc? Nu. Contraindicația are acest produs? Doresc să întreb. Primul rând, studii safety, ca faza 1, safety la medicamentul, ca side effect, nu are niciun side effect, safety 100%. Okay. Și primul medicament care se abare în lume, fără efectele secundare, buțelia cu alte medicamente, buțelia nu contrazice cu niciun medicament. Contraindicații. Și uleiul la fel? Uleiul la fel. Și mai am uitat să spun un lucru foarte important. Medicamentul acesta, ca un produs din plante, nu trebuie nicio autorizație. Eu am mers ca și să fie ca un produs la toată farmacie în lume, nu în România. Am autorizat-o acum, uz veterinar, în România și în toată Europa. Acum este autorizat uz veterinar. Ok, același ochi, bol, același bol, și are prospect în 6 limbi. Și între ele limba română. Am înțeles. Încă o întrebare pe care probabil și-o pun și ceilalți din sală, văzând acest ambalaj. Acesta se înfiletează apoi? Să spun sau eu cum se închide. Că sunt anumite, deci eu folosesc lacrimi artificiale și după ce îl folosesc îl arunc. Ăsta văd o cantitate mare. S-a învârt așa, e sigilat. Da, da, da. E steril, acest produs intră prin 5 filtre de 22 de micron. E cel mai tare sterilizare în lume. Și același căbacel are o gaură în el. Prima dată, când vrei să închid, e greu să intră prima dată, pentru că e gaură mică. Am înțeles. Puțin. Perfect. Pentru, v-am spus de ce am întrebat, pentru că folosesc așa și atunci eu arunc. Mă gândeam o cantitate atât de mare. Asta ajunge 3 săptămâni. Vreau să întreb ce miubii aveți. Minus 3. La stângul e un pic mai mare. Minus 3.
Minus 2 jumătate. Minus 2 jumătate. 15 flacoane. După fiecare 5 flacoane, mergeți la doctor să schimbați lentile la ochelar. Pentru după 5 flacoane se corectează un grad la dreptul și la stingul. S-ar putea un grad un pic sau mai puțin 0,90, 0,80. Oricum, 5 flacoane trebuie să schimbați lentile. Lentile, pentru dacă nu-l schimbați, aveți durere mare de cap. Ne vedem după anul viitor, în sfârșitul anul viitor, pe dumneavoastră, fără ochelar și fără risc de cataract, nu mai să faceți cataract niciodată după atâtea flacoane din camai să-l folosiți niciodată. Doresc să vă întreb, să vă întrerup. Am dezlipire de vitreos. De retină, spun, mă rog, eu știam cum să, așa, nu, dar la amândoi ochii, probabil și pentru acest lucru va... Nu am trecut cu niciun caz și dacă nu am trecut, nu pot să spun, da, sigur, nu pot să zic, dacă niște cazuri a trecut ca pacient sau ca cercetare, pot să zic, da. Dezlibire retină, nu a trecut niciun caz și sper, inshallah, să rezolve. Probabil la primul examen oftalmologic se va vedea și... Flacoane, vedeți, te simți singur afară, nu trebuie nici un oftalmolog. Nu trebuie nici un oftalmolog. Când mergeți să fii sigură că ce s-a corectat, ce modificare la ochi. Și vreau să întreb, când ați făcut ultimul diubetrie? Eu merg din 6 în 6 luni, datorită... Acum o lună jumătate. E perfect. Puteți să începeți de mâine tratamentul și să vorbim după fiecare 4 luni, trebuie să ved cu ochelar mai subțir decât asta. Dioptrie mai mică. Vă mulțumesc mult și mă scuzați că mi-am făcut controlul aici medical și vă mulțumesc dumneavoastră, mulțumesc Jaber și toate cele bune. Eu doresc să vină doamna Maria, care e mama ei, are probleme și ea cu ochi. Bună seara! Doresc, din perspectiva unei persoane care este preocupată de plante, doresc să mă declar onorată astăzi să cunosc un om minune. Pentru că datorită dumneavoastră putem să credem din nou în minuni. Pentru că unele persoane nu au încredere în puterea plantelor, deoarece ele acționează blând. Ele nu acționează ca medicamentul puternic. Și blând și fără efecte secundare. Da, vă mulțumim din nou că sunteți și vă trebuie să ne promiteți că vă întoarceți. Mă întorc. Mulțumim încă o dată. Sunt alături de voi, lângă voi. Și am înțeles, mama, are ceva în problemă? Da. Ce problemă? Dezlipire de retină. Ce a zis doctor? Deocamdată este în tratament. A făcut operație. Operație, da. Nu dar nu îi se dau multe șanse să vadă din nou, dar mergem înainte cu tratamentul. Vede măcar lumină? Lumină și întuneric, da. Se vede dacă... Da, ziua sau noaptea, ziua, atât, da, noapte, da, da. Ziua, noaptea, ziua... Da, atât, atât. Bun, nu e rău să încercați. Sigur vom încerca, clar. Da, să încercați și sperăm câți ani are? 80? 84. Să vă trăiască, mult sănătate. Mulțumesc frumos. Să știți, are o șansă mare să... Eu sunt sigură de aceea... Sigur, da, să vadă și da, să începe și eu cu... Eu cred în puterea plantelor, de aceea sunt azi aici. Nu, planta nu are nicio putere, planta lui Dumnezeu. Sigur. Puterea lui Dumnezeu, da. El îl dă noi putere să credem. Dacă avem încredere, facem noi orice. Sigur. Și orice. Sunt convinsă că eu, în adâncul meu, vă așteptam de mult să veniți azi aici. Mulțumesc. Mulțumim. Și mai adaug un lucru foarte important. Dumnezeu a făcut pe tatăl nostru Adam din lut. Și noi, bineînțeles, noi toți suntem făcuți din lut și tratamentul nostru din pământ. Și viața noastră din pământ și sfârșitul viața noastră întoarcem înapoi din pământ și din pământ întoarcem înapoi la socoteala la Dumnezeu. Vreau să zic,
Nu există o boală în lume aceasta afară în vindicare ei. A zis profetul Muhammad Bacha asupra lui, sclavii lui Dumnezeu, tratați, Dumnezeu nu a lăsat nicio boală în pământ fără în vindicare ei. Cunoaște cine cunoaște și nu îl cunoaște cine nu vrea să cunoaște. Și noi trebuie să-l uităm unde lacul pentru orice boală. Și avem în ziua de azi, vă mulțumim lui Dumnezeu că a dat mie posibilitatea să mă întâlnesc cu și voi. Și la finalul întâlnirii mai avem doi colaboratori de suflet ai Centrului Cultural. Îi invit să vă salute, Mihaela Viorela Martin și domnul doctor, poet, medic, stomatolog Constantin Teodor Craifaleanu. Poftiți, poftiți! Mihaela și domnul doctor. Mihaela Viorela Martin este artist plastic, realizează expoziții și personale și de grup. Felicitări pentru toate realizările dumneavoastră, ne înclinăm în fața dumneavoastră. Vă mulțumim că ne aduceți un plus față de o alternativă mai sănătoasă decât medicamentele sau mersul la doctor mereu. Și am o întrebare. De unde am putea lua apa pură? Să luăm apa pură, pentru că acolo ni s-a arătat. Apa pură. Apa da? Pură, domnul Vectoraș, poți să da niște filtre, eu da, care am folosesc. Am o nelămurire aici, pentru că... Domnul Vectoraș, poți să da răspunsul și eu am filtru de la el, un filtru super, care am făcut test pe reziduri zero și chiar toată aba, bebiața, cel mai mic apă, eu nu fac reclamă la nicio apă, da, cel mai mic rezidor 37. Nu, este bine să folosim filtrele, dar la să domnul, ne spună apa pur, ne-a scris acolo, dar domnul Vectoraș are filtre care pot să da apă cu rezidor zero, ca borificată zero. Deci bidonul acela de apă care sau are multe ziduri, luați testărul și să vedeți. Deci atunci de unde luăm apa? La el. Eu n-am descoperit apa, Dumnezeu a descoperit-o. Fiecare avem apa acasă. De la robinet? Da, și din acea apă se poate face apă H2O. Așa. Adică dacă acum ne-am întâlnit... Deci nu trebuie să cumpărăm neapărat apă din comerț, nu? Da, este foarte scumpă că e plată, că trebuie să o plătim cu cardul acum. Da. Și dacă faceți un calcul cam cât costă apa plată în 2 ani de zile... Banii aia v-ați fi dus într-o croazieră. Deci, când vorbim despre apă pură, vorbim de H2O. E singura apă care pătrunde la nivel celular. Noi putem bea însă orice fel de apă, pentru că avem ficatul cu noi care purifică apa ca să intre la nivel celular. Și atunci când vedeți pe față, pe mâini, pe piele, pete, cafenii, maronii, înseamnă că ficatul s-a încărcat. Așa e. Adică decât să încărcăm ficatul și rinichii și vasele de sânge cu eliminarea de reziduri care sunt prezente în apă, ar trebui să ne facem de la apa, din sursa care o avem, să ne facem această apă pură. Și atunci eu sunt aici ca să facem contact, fiecare care este interesat de sănătate primește un chestionar, îmi dau seama pe baza chestionarului când răspunde acolo la niște întrebări și pe baza chestionarului fiecare persoană este unică. Dar apa de izvor, de la munte, este apă pură? Apa pură o purifică Dumnezeu pentru că pleacă din mlaștină și rămân acolo toate bacteriile și pleacă din apa mărilor și a oceanelor. Da? Pentru că fiind însețat... Și lasă toate mineralele bea, acolo. Putem bea de acolo, nu trebuie să o mai filtrăm. Da, dar trebuie verificată. Da. Eu chiar am luat cu mine niște scule, dacă vreți la sfârșit putem să verificăm apa pe care dumneavoastră o beți și se poate vedea. Adică dacă... Putem verifica dacă apa aceea de izvor este bună sau nu. Da. Că dacă este încărcată, nu poți să o bei. Nu este apă pură. Da, și aici este un lucru simplu. În momentul în care nu poți bea apă, cine bea 5% din greutatea corpului apă? Dacă aveți 100 de kilograme, 5 litri. Dacă aveți 60 de kilograme, 3 litri în fiecare zi. 2 litri, 3 litri aproape beau.
3 litri apă. Da. E, o să vedeți că o să puteți să beți când schimbați apa 5% din greutatea pentru corpului. Pentru că ceaiul nu se pune, nu? Nu se pune. Da, apă. Și o să vedeți că devine apa, devine băubilă. Și în momentul când apoi știm să citim eticheta sau când bem apă aici, pură, da. Când bem apă pură nu mai putem să bem pastă. Pentru că aici spune că conține calciu, magneziu. Calciu, magneziu egal calcar? Da. Da. Și atunci nu este cum avem Susanu, dacă pot să spun că este producător și de tahina. Da. Și cumpărăm pastă de Susan și cu ulei. Da? Și sunt oameni care spun că nu-i diferență între minerale. Și lasă-mă că nu e nicio diferență. Păi când iau calcarul și îl pisez, iese praf. Dacă iau susanul și îl pisez, iese pastă de susan și ulei. Dacă pun apa pe masă, nu se întâmplă cu ea nimic. Dacă pun un ceai sau pun mineralele acelea organice pe masă, se strică ceaiul. Deci este diferență între mineralele care noi le mâncăm din plante și mineralele care practic aici apa l-a șlefuit roca. Și atunci, la sfârșit aici spune că noi bem un rezid. E, acest rezid, corpul nostru trebuie să-l scoată afară. Și atunci nu este băubilă apa, nu este băubilă apa, nu ne curățăm corpul, nu ne curățăm corpul, ne încărcăm corpul. Și când vine, așa cum am zis, când vine stresul, deci aveți diabet, boală. Aveți alergie, aveți nu știu ce. Exact, da, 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 da. În procesul de eliminare se fac depuneri. Este foarte bine de știut. Da, și eu mulțumesc. Să știți că fiecare are misiunea lui. Eu am aflat, așa, am simțit eu nevoia că e nevoie de nutriționiști în România și ne-am dus la Anatecor și i-am spus să fac un curs de nutriționiști ca noi, oameni simpli, să primim cod CAEN pe baza unui curs așa. Și acolo doamna doctor Floarea Damaschin a zis cu ce facem detoxifiere. Eu mă gândeam la o plantă, la ceva, cum mă gândeam eu atunci, la aloe vera, că era prin România, era în vogă. Și am zis aloe vera, altcineva a zis, nu știu ce, ceaiuri, ce detoxifiere la nivel celular se face cu apă, post, mișcare și gânduri bune. Mai ales gânduri bune. Și zice, și eu când am auzit despre apă, eu zic, gata, de apă mă ocup eu. Și de atunci am făcut promisiunea să, și la fel este și scopul vieții mele, ca acest program zilnic să intre în obișnuința tuturor oamenilor ca să nu ne mai îmbolnăvim și dacă ne-am îmbolnăvit să ne curățăm corpul și după ce ne-am curățat corpul să avem un program zilnic să ne menținem. Adică dacă suntem tineri, ce să facem ca să rămânem, să nu ne îmbolnăvim și dacă ne-am îmbolnăvit să avem de niște dezechilibre, să ne curățăm corpul și apoi să avem iarăși programul zilnic. Și na, sunt niște lucruri simple, apa avem, doar trebuie să ne purificăm, niște obiceiuri și cu asta am încheiat. Mulțumim mult, vă mulțumim. Mulțumesc, Jaber. Îl invităm pe domnul doctor, poetul. Mulțumesc mult de tot. Mersi mult, Teodor Craifaleanu. Vă felicit în primul rând și vreau să remarc că ne-a spus că ați citit în tinerețe cu atenție Coranul. Coranul e scris de 1400 de ani, nu? De fapt, toate cărțile sacre ale omenirii conțin toate remediile tuturor bolilor. Asta este foarte limpede. Și mi s-a părut interesant când ați spus de... Când am auzit de trufe, sigur că știu că există trufe și sunt scumpe și așa mai departe. Dar m-am întrebat de ce alea de deșert și nu și astelalte. Și am găsit și răspunsul, pentru că deșertul a trebuit să concentreze. Deșertul, știm bine că nu are apă, nu are multe. Așa e, ce crește acolo este, Dumnezeu a concentrat tot în foarte puține. Da, nu este ploaie, nu e apă. Da. Și Dumnezeu a concentrat tot ce trebuie și cât trebuie, după cum ne-a spus, cele 13 minerale. Da, e foarte interesant lucrul acesta și pentru asta meritați în plus felicitări, pentru că, cum am spus, Coranul e scris de 1400 de ani
și n-a mai zis cineva așa ceva, n-a mai remarcat. Vă felicit încă o dată și sunt foarte încântat că v-am cunoscut. Și mie, multă sănătate. Și mie de un doctor, și mie de un doctor. Dacă mai sunt întrebări din sală... Dacă mai aveți niște întrebări... avem un cadou de suflet pentru domnul doctor. Bună seara și sunt onorată să vă cunosc și pot să spun că sunteți un exemplu demn de urmat pentru întreaga omenire. După care noi, transmiteți bunătate, tinerețe și frumusețe și eu cred că și de la Necuvântătoare avem foarte multe de învățat. De exemplu, am văzut la pisici și la câini, le pui apă de la ghiuvetă și apă de ploaie. Ele beau apă de ploaie. Și mâncare procesată, le-am dat proaspătă cumpărată, pur și simplu nu mânca. Deci noi învățăm foarte multe și de la Necuvântătoare, chiar dacă ele nu pot vorbi. Și când mănâncă anumite plante, când nu se simt bine, tot de la Dumnezeu este lăsat. Bravo. Felicitări, mulțumim, și sunt onorată că v-am cunoscut. Mersi mult. Mulțumim. Și noi, mulțumim. Andacă și tachia hrășintă, o lansăcăr. Dacă are cineva întrebare, dacă nu are nimeni nicio întrebare, noi trebuie să punem punct această întâlnire, dar aștept... Așteptăm dacă... Reverență. Felicitări din toată inima. Foarte multe lucruri noi ne-ați spus. Eu sunt horticultor de meserie, cunosc plantele, dar ce ne-ați spus dumneavoastră e deosebit. Iar acel tabel este chiar o noutate. Deși știu ce înseamnă acid și alcalin, știu ce înseamnă boală, ce înseamnă sănătate. Reverență și să mai veniți pe la noi. Vă mulțumim! Mulțumim mult! Mulțumim, mulțumim! Mulțumim! Dragii mei, la încheiere, am să vă spun dumneavoastră, dacă noi am știut de Cubimiș, de certul, unde este acolo, nu e viața, iată că magicul desert, de-a lungul timpului, a adus niște lucruri minunate și magice pentru omenire și pentru lumea întreagă, dovada că trofe este dată de Dumnezeu într-un desert pustiu, pentru binele umanității și un cavaler din desertul Palmiera, sirian Palmiera, a venit ca un cavaler să aducă tradiție mai departe, să vă spună că iată că Dumnezeu m-a trimis către dumneavoastră ca să aduc tradițiile și să vă spun că trofe este o minune a lui Dumnezeu dată pentru binele umanității, pentru minunea vedere care avem, care nu dăm seama decât atunci când o pierdem, să avem încredere în Dumnezeu, să avem încredere în Dumnezeu, să nu uitat niciodată că noi oamenii am fost, suntem și vom fi mereu împreună. Avem nevoie unul de altul, nu ne desparte decât interesele noastre. Hai să ne iubim, să înțelegem, să căutăm ce este în comun între noi. Unul din desert vine să ne spună că iată că Dumnezeu m-a trimis către dumneavoastră. Vă mulțumesc. Venit la... Da. Îi dăm... ultimul cuvânt să spună chiar invitatul nostru, domnul Maruan, și după care cineva care vrea să spună câteva cuvinte. În ziua de astăzi, chiar o mare sărbătoare la noi în religia islamică, există două sărbătoare, ziua de după ce se termină postul Ramadan și ziua când merge lumea la Mecca, balerinaj. Și la mine trei sărbătoare religioase și astăzi o mare sărbătoare pentru mine că am întâlnit cu dumneavoastră. Mulțumim foarte mult. Și promit
bromit, ligamentul între noi, iubirea și loialitatea. Asta promit eu tot timpul, să am iubire mare spre voi și spre România. Mulțumim!